v-am găsit la un nou episod pe acest canal. În acest video vă voi arăta cum am reușit eu să fac rang 25 pe Surge. După cum vedeți pe mapa asta, de la rang 24 am dus la rang 25, dar de la rang 22 la rang 24 am dus pe mapa trecută. Nu mai știu cum se numește, sincer. Și vă voi arăta meciurile care am reușit eu să-l duc pe Surge rang 25 pe mapa aceasta. Voi da la... N-am mai prins meciurile de la... N-am mai prins meciurile de la 700 pentru că mi-au scăzut. Și vă voi arăta de aici. Îl aveam... Nu. Vă voi arăta de aici. Îl aveam 722. 7 ore de când... Îmi pare rău că filmez la ora asta. Este 10:39 când filmez eu și... Da... La ora asta am putut să filmez deoarece tocmai acum am terminat și să mănânc. Da. Și tocmai acum am avut timp să filmez. N-am avut baterie la telefon și... Da. Aici, după cum vedeți, fac timp și el și cu... Așa, Rip Edgar. Sper să mă auziți bine. Și vă mulțumesc enorm pentru toată susținerea voastră de până acum. Pentru toate like-urile pe care le-ați dat la fiecare video, pentru că v-ați uitat la toate clipurile mele și pentru că dați share la prieteni și poate dați share și la acest episod și poate fac și eu, mă scuzați, pardon, poate fac și eu 170 de abonați cât mai repede. Aș vrea ca până să se termine luna, aș vrea să fac 200 de abonați dacă se poate. Și da, cam greu. Aici am văzut și cu El Primo și cu Shelly. Da. Nu știu de ce aveam impresia că se va pune acel El Primo pe mine. Da, Rip El Primo. Da, dacă o băteam aici pe Shelly aveam toate șansele, dar... Da, m-a bătut. Mă voi da pe Do Not Disturb. Și vă voi arăta următorul meci. Voi da fix aici la ultimul. Da. Următorul meci îl aveam, l-am scăzut și tot 722 l-aveam, dar nu mai are rost să vă mai arăt acest meci. Îmi pare rău că vă plăsesc așa. Următorul meci. Aici l-aveam 726 și am reușit să-l duc la 732. L-am scăzut, l-am urcat, l-am scăzut, l-am urcat. Și am dat de mulți Surge. Bine că la ultimul meci m-a lăsat Max, că dacă nu mă lăsa Max să iau locul 2, nu puteam să iau acele trofei și să-l fac rang 25, dar e bine că m-a lăsat. Aici tot încerc să mă bat cu Daryl, dar l-am bătut cu foarte mici șanse. Dacă jucam mai bine poate mă omora, dar aveam gadget-ul și mă puteam teleporta peste ziduri. Da. Mă lăsați să-mi fac aici superul. La Surge este foarte important să-ți faci superul, pentru că te ajută foarte mult acele upgrade-uri. Sunt 3 la număr. 1 îți dă viteză, 2, dacă nu știți, e raza mai mare și la 4 dai mai mult damage cu hit-ul. Și aici mi se pare că l-am bătut, da. Aici l-am bătut pentru că m-a ajutat Bo. Și am mulțumit aici GG lui.
Și la final, la ultimul meci, mă voi uita și la trofeele adversarilor mei. Aici am făcut timp cu acest, după cum vedeți, 3 sărgi. Aici mi se pare că e Shelly. Și omorât și pe ea. Nu e Crow. L-am omorât. Nu știu de ce m-a teleportat acolo și acesta a fost și următorul meu de 732 de trofee. Cam greu să văd. Aici iară l-am scăzut, 732. Da, aici l-am scăzut foarte rău. Aici l-am făcut 730, 731 și aici l-am făcut 739. Dar următorul meci l-am scăzut 9 trofee, deoarece n-am calculat eu bine și am stat într-un... Am stat eu și mi-am luat damage și m-a omorât. Nu înțeleg de ce acel bull a plecat și mi-a lăsat mie tot power-up-ul. Da. Aici se omorau ei între ei. Sper să vă placă acest video. Următorul video va fi cu Minecraft. Mâine îl voi posta pe canal. Acel cu Minecraft. Și voi face casa pe Minecraft. Și următoarele dăți cred că voi merge după diamante. Voi încerca să-mi fac o fermă, văd eu ce fac. Lăsați-mi acolo în comentarii ce să mai fac. Și tot în comentarii să-mi lăsați ce challenge-uri să mai fac pe Brawl Stars. Aici cred că am omorât-o pe Bibi aia. Da, am reușit să omor pe Bibi. Cu foarte mici șanse și aici. Dacă nu aveam gadget-ul, nu omoram. I-am dat un hit aici. Încă unul aici. Și m-am teleportat, da. Și am dat ultimul hit. Da. Bine, voi încerca să vorbesc cât mai aproape de microfon. Dacă aici puteam. Am ieșit. Da, aici l-am omorât pe acest Edgar. Așa, am dat câteva hituri lui Bull, a rămas lău. Dar nu a avut cine să-l omoare. Aici mi se pare că l-am lăsat pe Edgar în viață. Ca să pot să-l bat pe Bull. Și cred că vă voi arăta ultimele 2 meciuri. Da, sper să vă placă acest video. Aici am pierdut. Voi pune puțin pauză să beau și o apă și revin imediat. Am revenit. Vă voi arăta ultimele 2 meciuri. Aici le aveam 740 și am reușit să iau locul 2. Da, a fost destul de easy acest match. Și cred că live-uri nu voi face foarte devreme, adică nu voi face acum live-uri. Da, venit, mă scuzați. Mă scuzați chiar dacă s-aude ceva pe fundal la vorbesc părinții mei. Și sper să vă placă acest video. Lăsați un like, să fac și 20 de like-uri, abonați-vă dacă sunteți noi. Aici am încercat să dau câteva atacuri lui Surge. Tactica cea mai bună este să stai în buș. Aici mai erau 5 în viață. Scuzați-mă dacă vorbesc încet sau tare, dar sunt puțin obosit și
la ora asta, dacă la filmez eu 11 fără 10. Îmi pare rău că voi pune episodul la 11, dar puteți să vă uitați mâine, poate și mâine tot așa târziu, dar la 11 nu o să-l pun, tot așa târziu o să filmez pe la 7-8, dar o să văd eu când am timp, că încep orele online și nu prea timp. Aici iar stăteam în buș, dar locul 5 mai erau 4 oameni în viață fără mine, 3 oameni acum, 2 oameni acum. Și mi se pare că ori eu, ori el a câștigat. Dar l-a bătut aici. Ori eu, nu, el a bătut. Nu, eu l-am bătut. Da. Am luat locul 2 și ultimul meci de pe acest video îl am aici. Rang 25 pe search. Îi mulțumesc foarte mult acelui Max că m-a lăsat. Da, Bibi a vrut să mă omoare. Pardon, mă scuzați, îmi pare rău. Și lăsați-mi în comentarii dacă vă place noul meu nume inspirat. Și dacă vreți să știți acel nume pus mic și sus acolo este cu aplicații numite Fonts. O puteți instala de pe magazin Play și este ca un fel de tastatură, dar mai specială. Și așa am putut eu să îmi pun numele sus, dacă vă interesează așa ceva. Îi mulțumesc foarte mult acestui Max că m-a lăsat, că dacă nu putea venea easy pe mine să mă omoare. Da, și aici am încercat să dau câteva șituri. Da, și aici cu greu, vă spun cu greu, că am stat aici să-l omorâm pe Serge. Da, dar a reușit Max să-l omoare, mai erau 4 oameni, 5 oameni în viață cu tot cu mine, 4 fără mine. Îi mulțumesc lui Max că m-a lăsat aici și că mi-a dat acele trofee, adică m-a lăsat aici, nu m-a omorât. Da. Aici luam 4 trofee, dacă nu mă înșel, vreau să mă duc în zona cu gadgetul, dar am zis, cine știe, poate vreau trofee în plus. Aici Max a dus pe ceilalți 2 și au omorât, aici l-a omorât pe Serge. Și mai era tot un Serge care l-a omorât și pe acela. Cu greu l-a omorât. Putea să mă omoare aici. Și am reușit să-i prind și un hit, ceea ce l-a ajutat pe Max, GG. Și eu m-am dus aici fericit, cu zâmbetul pe mine. Și am reușit și al doilea rang, 25, de pe acest nou sezon. Știere de acest episod. Intrați în noul meu club, care se numește VFM Family, 8000, invite only, și voi mai lăsa tagul. Și ca așa de final voi deschide acest big box. Da, și n-a picat nimic. Și cam atât a fost și acest episod. Sper că v-a plăcut. Îmi pare rău că l-am ținut de 14 minute, dar și cu intro-ul a fost de 14 și ceva. Toate cele bune, vă mulțumesc pentru toată susținerea voastră. Să aveți o seară frumoasă dacă vedeți în seara asta episodul, sau să aveți o zi minunată dacă îl vedeți mâine dimineață, noapte bună, și dacă începeți orele online să aveți succes acolo la ele, sau dacă începeți școala fizic să aveți succes. Eu am fost Beni și ne vom vedea desigur pe următorul episod de mâine cu Minecraft. Toate cele bune, pa, pa!